A rămas lângă noi o frumoasă roșcată, fata cu părul de foc, cum îi spuneam noi. Vino un pic mai aproape de mine, te rog, că după aceea o să mergi lângă domnii profesori. Magda Brunar, un alt copil, să zic așa, care a crescut alături de noi de ceva ani. De câți ani ești tu, Magda, pe la noi, pe la Cobilița, pe la studio? De vreo 3 ani, cred. Ai câteva cântecele cu noi, nu? Da. Ați văzut, ea cântă și la vioară, cântă la vioară și în cântecul ei, pentru că ea cântă și cu vocea. Și haide să spunem, Magda, cum s-a născut cântecul pe care îl vei cânta, pentru că suntem gorjeni, o parte dintre noi de aici, suntem în Gorj și ea a găsit să cânte, s-a hotărât să cânte un cântec specific gorjenesc. Ia povestește. Păi, eu mi-am dorit foarte mult o hăulită, iar domn profesor a spus că nu este timpul să mai cresc, să mi se mai formeze vocea și a venit timpul. Mult succes!